de după vară, a putut să se ține, dar a fost un mare punct de jucători. Deci au venit destul de mulți jucători noi, au plecat jucători din locul de anul trecut. Deci e nevoie de o perioadă de omogenizare, de schimbarea a sistemului de joc, pentru că a fost diferit anul trecut și s-a întâmplat. Iar nu în ultimul rând au venit mulți tineri din Academie. Ei să facă parte de echipa mare și să aibă un regim de joc constant tot timpul. Jucătorii tineri tot timpul se întâmplă să aibă evoluții mai bune, alternate cu evoluții mai puțin bune. Deci la acest lucru lucrăm. Vrem să revenim la ADN-ul nostru de a da jucători din propria tinieră prima echipă. Și nu este un lucru simplu, însă deocamdată suntem mulțumiți de ce am realizat și să sperăm că lucrurile vor merge din ce în ce mai bine cu jocuri, cu evoluții constante. Am văzut programarea pe următoarele etape, nu etapa următoare, cealaltă aveți un meci cu Rapid, programat sâmbătă 4 decembrie. Noi am discutat foarte mult aici în ultima perioadă despre orele târzii, la ora 21:30 în luna decembrie.